gândit să mergem un pic la căsuță, să vedem ce mai e pe acolo. Am plantat niște copăcei să vedem cum se prezintă. Și am rezolvat și cu buletinul astăzi. Am depus actele. Acum să așteptăm să vedem în cât timp o să fie gata. Aici e frumos, e soare, un pic rece, dar e plăcut. Am oprit să luăm niște apă. Să stropim un pic copăcii care i-am plantat. Cam așa e zona pe aici. Da. Era vorba de asta, de 25, știi? Nu găsesc între astea de 25? Da, au zis că au căutat în mai multe județe și... Adică erau care spuneau... Nu e problemă, că noi folosim de 30. Și zicea cineva că au blocat toate astea, toate comenzile, pentru că vor să scumpească iar prețurile. Da. Până în martie au zis că se scumpesc iară. Și de asta nu mai aduc, știi? Păi da, pentru că au dat, știi, legea aia că dacă ai pe stoc, trebuie să vezi cu prețul vechi, chiar dacă se schimbă prețul. Da, și atunci ei probabil nu mai fac stocuri. Mulți așa s-au îmbogățit acum în perioada asta, anul trecut, știi? De exemplu, ăștia cu lemnul, cu depozitele... Vindeau la prețul nou ce aveau pe stocuri, nu? Vindeau la prețul nou ce aveau pe stoc, exact. Da. Sau ne-am trezit peste noapte că aveau Mercedes-uri, mașini scumpe. Da. Deci, normal și normal, e cam ilegal. Da. Uite, asta și-a închis magazinul aici. Tot a faliment deja. Nu, dar faliment s-a mutat aici. Nu mai plătește chirie, vezi? Deci da, e casa lui sau? Nu, e în fața porții la un nene. Nu știu ce înțelegere au. Mă gândeam că așa de bine i-a mers. Da. Nu, îi merge aici. Îi merge, că nu mai merge lumea până în oraș să ia ce-i trebuie, nu? Da. Tantele, ce mai face?
mașini. Da, Deci și că o să aici parchezi avem o fix la el, în fața fabrică porții. de termopane și toți angajații parchează la noi în fața porții. Și noi acum parcăm pe platformă. Da. Nicio problemă. Cheile de la asta. Așa. Parcare până încolo. Da. Asta e locul nostru drag. Ei, n-a trecut așa mult. Frumoasă zona. Mai bine nu filmezi pe aici. Nu filmez casa. Se vede că nu e om aici. Da. Ha, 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 ha. Frumos. Da. Cred că-s doar un pic cofiliți, da. Se trec de acum. Și căpșuni. Trandafiraș, uitați brata aici, brata de apă. Aici vara e frumos, cu păcei verzi. Asta e trandafir? Sau viță de vie asta, nu? Viță de vie. Vedem dacă se prinde. Da, pare... Uite, are muguri. Vezi? Are, da. Are mugurași. Frumos. Uite, Asta e trandafir cu sticlă, nu? Da, și trandafiri colorați. Uite că Da, uite, ăștia au frunzălițe. Hai să vedem dacă ăștia au rămas în viață aici. Ce se... A, săpări. Da, aici e ca o casă în construcție, nu e... Creane așa. O să urmeze și curtea. Uite mă că-s verzi. Verzi. Au rezistat. Ăștia o să mai stai aici un pic până îi plantăm în grădină. Punem niște apă. Bine, că nisipul reține apă și nu au problemă. Da. Facem un ocol la curte. Facem un ocol la curte. Și aici avem trandafiri. Da, cred că toți ăștia cu Tot s-au prins. sticle sunt trandafirași, nu? Da. Uite că s-a prins și ăsta. Trebuie să mai ieși. Da, da. Sau... Fost vânt. Ai văzut cu puținul ăsta? Care? Sunt munguriți. Asta ar fi un nectarin. Bine, că nu dai seama cum arată asta. Mai trebuie să așteptăm, nu? Da. Eu ăsta e un fel. Prinde asta după aia. Da. Sare cu rană faină, să pare. Nu? Și ăsta. Și acolo avem cireși. Da, cireși.
Păi aici, hai să vedem în casă ce e. Deci era piscina. Hai că mergi în față. Hai. În inspecție. În inspecție, să vedem ce ai făcut. E rece, E rece, dar soarele ăsta tot ajută. Aici e de lucru. Sunt curios dacă e materialul meu. Mamă, uite, au căzut scândurile alea, alea nu erau căzute. Aoleu. S-au desprins de la... Da, e un lucru bun, că înseamnă că o să le scot ușor. Dacă s-au desfăcut singure, nu mă încurcă. Să fie mult de lucru. E ok că și nu țin. Da, e ok. Nu, bravo. Te preocupai că e joasă, nu? Eu nu mă preocup. Tu te preocupai. Dar nu mi se pare că... Nu știu dacă avem scară aici, ca să urci sus să vezi. Trebuie să luăm cu bucătăria, nu? Da, aici o să fie bucătăria. Și aici o să fie sufrageria, nu? Ce avei aici? Nimic. Mama mi-a dat diferență. Ei, cum am lăsat-o și cum o găsesc. Cum e? Bine, e faină. Da? Da, arată acasă. Asta o să fie, cred că, prima cameră care o să fie locuibilă, da. Da. Sper că la vară, când vine căldura, să punem aici geam, ușă, pentru început. Și e luminos, adică e ok. Bine, că când o să dai cu var și o să fie tencuit, da, se luminează imediat. Chiar și de aici. așa, Și de aici se desprinde. Nu știu cât de în siguranță suntem pe aici. Păi hai să mergem. Aici o să fie? Ce o să fie aici? Baia. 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 Aici am lăsat niște lucruri care n-am avut când să le pun. E curent în casă? Ia un pic. Ai grijă acolo? Ai grijă. Mai bine merg eu în față. Aici încă nu știm ce să fie. Cameră tehnică. O cameră. Teoretic. Tot așa. Practic vom vedea. Ce ești de rai? Da, cum e? Cum ți se pare? Ok? Da. Foarte ok. Când o să închidem aici, trebuie să facem scara care urcă sus. Hai să vedem salcâmii. Dacă s-au prins. Se prezintă. Aici cât se vede cu ochii al nostru, nu? Era în baltă. Da. Unde se termină terenul nostru trece râul Balta. Și mai mergem vara la pește, la pescuit. E frumos aici. Să vedem cum se deschide aici. Trebuie. Ai duce la cap. Hmm? Ai duce la cap. Mhm. Ia să vedem. Uite, aici am pus niște doi nuci. Sunt curios dacă se prind. Sperăm ca de ei să avem parte. Am făcut eu aici o
ceva mai special ca să le meargă. Ca un. Asta e altul. De obicei nu prea avem parte de nuci. Care muguri asta? E încă de vreme. Bine ar fi să se prindă. Și hai să vedem să prindă. Haide. Trebuie să nu calci pe ei, asta sunt chiar aici. Da. Sunt micuți. Uite, cred că ai călcat pe el. Nu, uite aici. Asta e primul. Sunt micuți ăștia, cum blocheiați. Vezi? Și ăla? Dar la cât i-ai pus? 2 metri. Uite, e verde. Aha. Vezi? Da. Au fost plantați, Semne bune. au fost plantați în luna decembrie. Da. Decembrie pe îngheț. Da. Era înghețat. Se sapă mai ușor dacă e. Da, nu vreau să văd ei că... Uite, ăsta e rupt. Care? Cineva l-a rupt. Da. A? E rupt sau e mâncat de iepuraș? Dar e verde, nu contează. Fie E oricum vin animăluț, tăiați. fi... Oricum vin tăiați acum în primăvară, știi? Uite aici, iarăși. Și aici? Să facem un pic De gard natural. verdea forestieră. Da. Și până încolo, unde se văd copaci și vrem să punem salcâmi. Și pe partea și pe partea. Da, sperăm să ne iasă. Da, ne punem să pregătim soluția pentru copăcei. Să stropim un pic. Eu n-am mai folosit niciodată de asta. Eu nici atât. Pe care asta trebuie tăiată. Da, trebuie să ai acces la pompa aia, nu? E nimică pe aici, o... De tăiat? Ah, ok. Bine. E friguț afară, oi. Fabrică de tăiat pomi. Asta de aici. Da. Da. Zici că funcționează? Lasă copac. Soluția asta pentru ce e? Un tratament care se dă toamna spre iarnă, și primăvara. Asta e pentru ceva antifungic, ceva pentru insecte, știi? Să pun și unitate. Asta normal se delează în 10 litri, noi am pus 5 litri de apă. Nu știu exact cum se cheamă asta, nu e piatră vânătă. Nu altceva. Albastră? Da. Îi dăm și noi acolo. Mi l-a dat de la pepinieră, 20 de lei. E natural sau? Sincer, nu știu. Nimic nu mai e natural în ziua de zi. Da, așa e.
Deci cine știe să folosească. Stai să vedem. Să vedem cum e pus. Hai să vedem ce treabă facem. Așa se dă pe ramuri sau peste tot? Peste tot, în teorie. Dai și ghiocei. Nu are nimic. Pentru plante. Ăsta săracul. Săracul bogatul? Săracul a fost cam mort el. Da. Asta e un prun de la mare. Am mâncat o caisă din caisul ăsta. Da. A fost bună. Asta e caisul ăla, e măr. Da. Așa uscați. Păi știu cum sunt, că sunt în ordine. Păi știu în ordinea în care sunt. Că așa, dacă mă uit la ei, n-aș ști. Asta numai se dă ca tratament înainte să mugrească. Înainte să intre în vegetație. În special piersicii astea sâmburoasele, care intră mai devreme în vegetație. Reprezentativă din teritoriu. Hai că am mâncat. N-am mâncat cireașă din el. Una sau două. Cine era? Mai are sau nu? Da, are. N-ai dat nimic. Tu dai așa puțin că zici că nu ți ajunge? Dar mi se pare că se învie. Care e treaba asta? Ah. Dar nu cred că afectează viața dacă dau asta. Ăsta nu? N-are parte de tratament? L-ai altoit? Mi-am altoit de aici. Stai că vine cu mică bate. Se vede că sunt sănătoși. Da, hai să facem și asta. Niște piersichini graftate de oameni. Ești din sâmbure. Auzi? Ce-ar fi tare, acum îi dau cu asta și o să moară tot. Tratament. Și după aia în primăvară mă să cumpărați. Auzi, nu că de asta ți-o fi dată, nu? Probabil, știi cum e, omul trebuie să-și vândă marfa. Sperăm să nu. Dacă și-ar pune toți pomi odată în viață ți. Da. Păi cred că pe aici ai cam dat toți. Dar la ce e? Nu știi? Alunii mai trăiesc? Trăiesc așa, ca în România. Aha, la limită. Mai cu greutăți. De pe o zi pe alta. Da. La limita supraviețuirii. Aici de sud avem compost. Da. Invenție de-a mea. Invenție de-a mea. O invenție de-a ta pregătită de mine. Da, așa. Am mai pus eu acolo chestii. Cred că mai aveam ceva în față.
Mai aveam... Hai să dăm și pe ăștia, dar... Ce, salcămii? Nu, am... Nu, ce... A, nu, ce? Hai, lasă, că ea mai departe. Ești și în pereu și dacă mă interesează, ea mai plantat. Hai să dăm în față, dacă nu avem timp. Ei, dacă nu ești aici să-i îngrijești în toate perioadele lor, te aștept să crească nu știu cât. E bine că supraviețuiesc. Ha? Da. Gata treaba la căsuță. Mergem acasă să vedem dacă s-au trezit copilașii. De acum cât mai e? Mai e un pic și se întunecă. Da, Și-o cam dus ziua. Da. Dar măcar am făcut niște treburi azi. Am văzut și noi cum stă situația. Da. Păi rece. Am înghețat. 6 grade, dar rece. 6 grade n-aș fi zis. Asta e bine. În Italia la 6 grade... Stai bine. Da. E clima mai caldă. E mai umiditate. Asta e bine. Merge să mâncăm șorici. Ah, păi. Ați auzit? Mâncăm șoric, bă! Suntem frămânzi. Aia o să o dai la montaj. Da. Sigur. Ți-a dor de orașul natal? Nu știu neapărat dacă mi era dor de orașul natal. Mi-era dor de căsuță. Avem de lucru. Cât am muncit și cât o să mai muncim. Și am muncit singuri, Singuri. fără ajutor. Și a fost mai bine așa. În parte că mâna de lucru costă foarte mult în ziua de azi. Banii Cred că e mai scumpă decât materialele. Păi, încep să competiționezi acum. Da. Încep să fie în competiție. Ideea e că, na, e o economie care o faci. Merită, să zic așa, un efort în plus. Ai și o satisfacție. Nu? Da. Știi că a lăsat ceva în urmă. Hai că am ajuns acasă. Ne ajunge pe azi. Am făcut prea multe. Da.